spun așa: Cătălin Botezatu, pietre prețioase, fete frumoase și rochii spectaculoase. Sunt ingredientele ultimului show al faimosului designer, un show care a lăsat aseară asistența cu gura căscată. Cătălin, care este cel mai mare secret al tău, vreau să știu? Nu secret profesional. Profesional? Secretul, nu știu, al tău ca om, personal. Cel mai mare secret al meu ca om este acela că, contra parentelor, sunt poate cel mai singur om din lume. Păi lasă că asta nu e un secret așa. Ba da, este pentru că oamenii au impresia că dacă sunt înconjurați de atâta lume, de oameni frumoși, de femei frumoase, sunt și fericiți sau sunt tot timpul alături de cine trebuie. Nu sunt alături de cine trebuie de mulți ani și, într-adevăr, cel mai mare secret al meu înseamnă singurătatea mea. Ei, lasă că uite, ai foarte mulți prieteni. Nu mă plâng, e ok, mi-am asumat lucrul ăsta și mi-l asum și mă regăsesc extrem de bine uneori în această singurătate a mea care îmi dă pace, îmi dă liniște, în care pot să creez, în care pot să mă gândesc în voie, poate prea mult uneori. Lasă, uite, acum ești cu echipa Acces Direct și vei fi și cu Simona în platou, așa că nu vei mai fi singur. Uite, din când în când dacă sunt cu Simona și mă gândesc la ea, parcă nu mă simt atât de singur. Cătălin este invitatul meu, ne-am văzut deja. O să vorbim și despre alte lucruri acum. Cred că acum trebuie să încep prin a spune că, de fapt, cel mai important lucru pe lume este sănătatea. Să fim sănătoși și să avem, în primul rând, oameni lângă noi, așa cum are doamna care tocmai a părăsit canapeaua, oameni care să ne iubească cu adevărat, din care să simțim că cuiva îi pasă de tine, de noi. Iar în cazul doamnei Elena s-a văzut că sunt oameni adevărați care o ajută și cred că în continuare, făcând tot un apel, vor fi foarte mulți oameni care acum privesc Antena 1, privesc emisiunea ta și o vor ajuta și vor fi alături de doamna Elena. Asta e cel mai important. Așa este și așa cum îi spuneam, toate mesajele vor ajunge la Elena, fie că este vorba despre ajutor consistent, bănesc, pentru că o să aibă nevoie, fie că e vorba de mesaje din suflet, toate sunt importante și contează pentru acest caz. Și pentru că trebuie să revenim la... Hai să schimbăm puțin registrul, că așa e în viață. Așa e în viață, da. Aseară a avut loc... am o vorbă pe care tot timpul o spun: dacă nu vine muntele la Mohamed, vine Mohamed la munte. Așa s-a întâmplat la noi. Anverul este recunoscut pentru orașul în care sunt cele mai frumoase briliante și pietre din lume. Ei bine, a venit Mohamed la noi, a venit Anverul în România cu briliante, Anver Diamonds, cu cele mai frumoase pietre, cele mai frumoase briliante din lume și care sunt și scumpe, dar care sunt și accesibile. De asemenea, Cristian Bonja, pentru că ceasul ăla e... ceasul acesta despre care se scria din ziare că ar fi... Este un ceas făcut cadou de bunul meu prieten Cristian Bonja, da? Este unicat. Să umbli cu el pe stradă. Pentru cine nu știe, suntem în România. Să știi că am avut o premieră. De multe ori spunem, am adus creatori celebri. Ei, uite, noi am adus un creator celebru, Cristian Bonja, în toată lumea. El îi oferă bijuterii Naomi Campbell. Ea purta la Cannes niște bijuterii de la Cristian Bonja. Apoi, toate vedetele de la Hollywood au aceste bijuterii. Ceasurile pe care el le-a creat, niște piese extraordinare, se pot găsi. Și altă este foarte frumos, trebuie mulțumesc să spun. frumos. Și a fost prezent, l-ați văzut la un moment dat pe acolo. Este un tip extraordinar de modest. Da, dar este altceva când îl vedem la mâna ta. O să rog pe Radu, ajută-mă puțin, te rog. Nu vreau, mai ales în acest moment, chiar nu vreau să epatez cu nimic și... Stai acolo, că ne ocupăm noi. Da, să-l vadă și telespectatori. Da, să-l vadă și telespectatorii mei, pentru că eu îl văd de aproape și n-ar fi corect să nu împărtășesc și cu ei ceea ce văd eu cu proprii mei ochi. Ok, gata, e suficient. L-am văzut, gata. Cătălin, știu că ne-ai pregătit și o surpriză în seara asta. Și Uite, acela este Cristian Bonja, cel care era lângă mine acolo la pupitru, da. Efectiv, am adus... o parte din prezentarea de aseară, așa cum a fost făcută ea, cu coafuri Laurent Turel, Mirela Vescan, machiaj, Rochi, Cătălin Botezatu și bijuterii de la Anver, toate, și Cristian Bonja, toate aici pentru tine. Bun, eu propun așa, să curgă muzica, fetele și băieții să intre în scenă și în timpul ăsta tu ne mai explici, că eu s-ar putea să mai cer niște explicații. Hai să vedem. Marcello! Italians are
2 ceasuri. Mi-ai Două spus că așa ceasuri. se poartă. Se poartă 2 ceasuri. Știi că am venit la tine în emisiune Da, cu 2 da, ceasuri. exact. Și iată, ceasuri Cristian Bonja și pentru bărbați. Pentru că are și pentru femei.